Vă spun din nou bine ați venit în locul acesta. Mă bucur foarte mult să vă revăd pe fiecare dintre dumneavoastră care ați binevoit să fiți seară de seară alături de noi aici. Sper că ați avut parte de o zi binecuvântată cu ajutorul bunului Dumnezeu. Avem, așa cum spuneam și într-o altă ocazie, avem mai multe motive să fim recunoscători lui Dumnezeu decât să ne plângem. Dacă ne gândim fiecare dintre noi, suntem înconjurați de un potop de dovezi ale iubirii lui Dumnezeu față de fiecare dintre noi. Și chiar dacă Dumnezeu îngăduie în viața noastră clipe mai puțin plăcute, să știți că aceste ocazii în care vedem probleme, bariere, încercări, sunt ocaziile în care Dumnezeu poate să lucreze în viața noastră. Veți citi în experiența copilului lui Israel din Vechiul Testament că Dumnezeu îi trecea adesea și adesea prin încercări. Au ajuns la un moment în fața Mării Roșii și dacă nu ar fi fost acea mare înaintea lor, nu ar fi văzut-o niciodată despărțindu-se. Copiii lui Dumnezeu au ajuns în momente în care duceau lipsă de pâine și de apă. Dar aceste ocazii au fost îngăduite de Dumnezeu pentru a se vedea puterea Lui măreață. Apă a țâșnit din stâncă și pâine a plouat din cer. Și de aceea vă îndemn, chiar dacă trece prin experiențe mai grele în viața noastră, să nu uitați. Acestea sunt ocaziile care ne pot apropia mai mult de Dumnezeu și mai mult decât atât, acestea sunt ocaziile în care puterea lui Dumnezeu poate să se arate în viața fiecăruia dintre noi. De ce am îndrăznit să vă spun aceste lucruri? Pentru că știu că aici, în locul acesta și nu doar aici, sunt oameni care sunt încercați. Sunt părinți pe care i-am întâlnit și am vorbit cu ei și mi-au vorbit despre faptul că plâng, se gândesc, sunt îngrijorați cu privire la sănătatea copiilor lor. Sunt soți care așteaptă cu sufletul la gură rezultatul analizelor în ceea ce privește sănătatea soției sau invers a soțului. Trăim într-un timp în istoria acestui pământ când oamenii sunt foarte mult încercați. Boala și suferința este pretutindeni. Lipsurile sunt prezente în viața noastră de zi cu zi. Dar peste toate acestea, noi ne încredem într-un Dumnezeu bun, care niciodată nu va uita strigătul disperat al celor care au nevoie de ajutorul Lui. Și de aceea dorim ca și în această ocazie de seară Dumnezeu să lase o binecuvântare deosebită peste toți cei care ne aflăm în locul acesta, dar și peste cei dragi ai noștri care din anumite motive nu se găsesc aici. Înainte de a deschide cuvântul lui Dumnezeu în seara aceasta, aș vrea să vă aduc aminte cele 3 rugăminți importante pe care le-am adus înaintea dumneavoastră seară de seară. În primul rând, vă rog în mod respectuos să închidem telefoanele mobile preț de o oră, cel mult o oră și 5 și 10 minute în această seară. Vă rog din toată inima, închideți telefonul mobil, asigurați-vă că nu va deranja pe nimeni la momentul în care vocea lui Dumnezeu va încerca să străpungă zidul de beton care este în jurul minții noastre și să nu putem înțelege cuvântul lui Dumnezeu. Și când vorbesc despre beton, vorbesc despre betonul spiritual. Mintea noastră este atât de împovărată de griji, probleme în fiecare zi și lui Dumnezeu este greu să ajungă la mintea noastră. Dacă îl mai ajutăm și cu un telefon care sună, atunci este aproape imposibil. De aceea vă rog din toată inima mea, închideți telefoanele mobile. Cea de-a doua rugăminte pe care o am înaintea dumneavoastră, vă rog să vă rugați pentru mine și pentru dumneavoastră. Nu trebuie să spuneți decât simple cuvinte. Doamne, pune Tu cuvântul Tău pe buzele acestui om. Și motivul pentru care vă îndemn să vă rugați spune în cartea 2 Samuel, capitolul 23 cu versetul 2, spunea David acolo: Duhul Domnului vorbește prin mine și cuvântul Lui este pe limba mea. Aceasta este și dorința mea seară de seară și în mod special în această ocazie, acum când trebuie să deschidem cuvântul vieții. Și nu în ultimul rând,
aș vrea să facem un efort și să gândim profund la ceea ce noi auzim, să tragem concluzii și mai mult decât atât, plecând din locul acesta, să luăm niște hotărâri în viața noastră de zi cu zi. Acestea fiind spuse, mesajul din această seară poartă titlul Mai bun decât cel mai bun. Mai bun decât cel mai bun. Și poate vă întrebați, cum poate ceva să fie mai bun decât cel mai bun? Se poate și veți vedea. Mergem în Sfânta Scriptură și citim din Matei, capitolul 9. De aici vom citi de la versetul 10 la versetul 13. Mesajul nostru mai bun decât cel mai bun. Matei, capitolul 9, citim de la versetul 10 la versetul 13. Priviți ce spune Biblia. Pe când ședea Iisus la masă, în casă, iată că au venit o mulțime de vameși și păcătoși și au șezut la masă cu el și cu ucenicii lui. Fariseii au văzut lucrul acesta și au zis ucenicilor lui: pentru ce mănâncă învățătorul vostru cu vameșii și cu păcătoșii? Versetul numărul 12. Iisus i-a auzit și le-a zis: nu cei sănătoși au trebuință de doctor, ci cei bolnavi. Acum, versetul 13 vom citi cu multă atenție. Mesajul nostru mai bun decât cel mai bun. Versetul 13 spune așa: duceți-vă de învățați ce înseamnă milă voiesc, iar nu jertfă, căci n-am venit să chem la pocăință pe cei neprihăniți, ci pe cei păcătoși. Acum, în pasajul acesta pe care noi tocmai l-am citit, descoperim faptul că păcătoșii în zilele Domnului Iisus Hristos se simțeau atrași de prezența Domnului Iisus. Și vreau să vă spun, dragi oaspeți, scumpi prieteni care ați ales să fiți alături de noi în această seară aici și cei care ne urmăriți prin mijloacele de comunicare, motivul pentru care păcătoșii se simțeau bine în prezența Domnului Hristos nu era pentru că El îi încuraja să meargă mai departe, să trăiască mai departe viața lor de păcat. Iisus nu îi încuraja. Dar, cu toate că Hristos îi îndemna la pocăință, Hristos îi îndemna pe oameni la schimbarea vieții, Hristos îi mustra pe oameni cu lacrimi în ochi, tot ceea ce făcea Hristos pentru oameni din jurul Lui era motivat de iubire, iar păcătoșii aceștia se simțeau oarecum atrași de prezența Domnului Hristos și de iubirea Lui. Și ca urmare, păcătoșii, vameșii, curvele, curvarii, spune cuvântul lui Dumnezeu, veneau să asculte cu plăcere cuvântul Domnului Iisus Hristos, spre deosebire de cei care se considerau mai sfinți, mai citiți, mai credincioși. Preoții, cărturarii, învățătorii legii acelui timp nu își găseau plăcerea să asculte cuvântul lui Dumnezeu. Acum, mesajul nostru mai bun decât cel mai bun. Vreau să vă uitați cu atenție din nou în versetul 13. Duceți-vă de învățați ce înseamnă milă voiesc, nu jertfă. Vreau să vă uitați cu atenție la pasaj. Pe baza a ceea ce noi am citit, există ceva ce prețuiește Dumnezeu mai mult decât jertfa. El spune milă voiesc, nu jertfă. Mai presus de jertfă există ceva ce Dumnezeu prețuiește. Mergem în cartea Marcu. Marcu, capitolul 12, și vrem să citim de la versetul numărul 28. Marcu 12, de la versetul 28, și vreau să vă îndemn să vă rugați pentru mine. Marcu 12, de la versetul 28. Unul din cărturari, care i-a auzise vorbind, fiindcă știa că Iisus răspunsese bine saducheilor, a venit la el și l-a întrebat: care este cea dintâi dintre toate poruncile? Versetul 29. Iisus i-a răspuns: cea dintâi este aceasta: ascultă, Israele,
Domnul Dumnezeul nostru este un singur Domn și să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău și cu tot cugetul tău și cu toată puterea ta, iată porunca dintâi. Versetul spune, iar a doua este următoarea: să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. Nu este altă poruncă mai mare decât aceasta. Versetul 32. Cărturarul i-a zis, bine învățătorule, adevărat ai zis că Dumnezeu este unul singur, că nu este altul afară de El. 33. Și acum ascultați cu atenție. Și că al iubi cu toată inima, cu tot cugetul, cu tot sufletul și cu toată puterea și a iubi pe aproapele ca pe sine, atenție, este mai mult decât toate arderile de tot și decât toate jertfele. Mesajul nostru, mai bun decât cel mai bun. Din nou în versetul acesta pe care noi îl citim, Domnul Hristos spune, există ceva și El aici, vom descoperi în versetul următor pe care îl vom citi imediat, Hristos aprobă ceea ce spune acest învățător al legii. Pentru că învățătorul acesta recunoaște și spune, există ceva mai bun, mai important decât toate jertfele și toate arderile de tot. Și când Iisus a auzit răspunsul lui, priviți ce spune Biblia în versetul 34. Iisus a văzut că a răspuns cu pricepere și a zis, tu nu ești departe de împărăția lui Dumnezeu și nimeni nu îndrăznea să-i mai pună întrebări. Mergem în cartea Psalmi, capitolul 51, citim de la versetul 15 la 17. În această seară învățăm despre ceva mai bun decât cel mai bun. Priviți ce spune Biblia. Doamne, deschide buzele și gura mea va vesti lauda ta. Dacă ai fi voit jertfe, ți-aș fi adus. Dar ție nu-ți plac arderile de tot. Versetul numărul 17. Jertfele plăcute lui Dumnezeu sunt un duh zdrobit. Aș vrea să citim din nou versetul 16. Priviți ce spune aici cuvântul. Dacă ai fi voit jertfe, ți-aș fi adus. Cu alte cuvinte, Doamne, eu știu că Tu preferi ceva mai mult decât jertfa. Pentru Tine este ceva mai important decât jertfa. Mergem în Evrei, capitolul 10, citim de la versetul 5. 5 până la versetul 7. Mai bun decât cel mai bun. Priviți ce spune cuvântul. De aceea, când intră în lume, El zice, este vorba de Domnul Hristos care spunea, tu n-ai voit nici jertfă, nici prinos, căci mi-ai pregătit un trup. Versetul 6. N-ai primit nici arderi de tot, nici jertfe pentru păcat. Versetul 7. Atunci am zis, iată-mă, în sulul cărții este scris despre mine, vin să fac voia ta, Dumnezeule. În toate aceste versete pe care noi le-am citit, Matei 9 de la versetul 10 la 13, Marcu, capitolul 12, de la 28 la 34. Psalmul 51, de la 15 la 17. Evrei, capitolul 10, de la 5 la 7. În aceste versete pe care noi le-am citit, Dumnezeu subliniază din nou și din nou că El preferă ceva mai mult și mai de preț decât orice jertfă. Acum, una dintre rugămințile pe care le-am avut la dumneavoastră a fost aceea ca seară de seară să ne gândim profund la Cuvântul lui Dumnezeu. Și în această seară nu vă îndemn să faceți un exercițiu extraordinar, ci doar vreau să fiți foarte atenți. Întrebare pentru dumneavoastră. Pe baza Bibliei, care era scopul oricărei jertfe ce era aduse și la cine arăta orice jertfă ce era adusă în Sfânta Scriptură? La cine arăta orice jertfă? Haideți să citim.
Mergem în cartea Genezei, la capitolul numărul 3. Noi am mai citit versetul acesta și am descoperit că în urma căderii omului în păcat, Dumnezeu a zis: în ziua în care vei mânca din pomul cunoștinței binelui și răului, ajutați-mă noastră, vei muri negreșit. Dar în grădina Edenului s-a întâmplat ceva. Și cu toate că Dumnezeu a spus omului că în urma neascultării, în urma păcatului, el avea să moară, acolo în grădina Edenului s-a întâmplat ceva ce a dat speranță și nădejde omului. Haideți să citim Geneza 3, versetul 20 și versetul 21. Nu uitați, Dumnezeu a spus omului: vei muri negreșit. Priviți ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Adam a pus nevestei sale numele Eva, căci ea a fost mama tuturor celor vii. Și noi ne-am întrebat într-una dintre ocazii, ce s-a întâmplat acolo în grădina Edenului? Pentru că Dumnezeu a spus: în ziua când vei mânca, vei muri negreșit. Dar acum Adam se uită la nevastă sa după ce au căzut în păcat și îi spune: tu te vei numi Eva de acum înainte. Tu vei fi mama tuturor celor vii. Cu alte cuvinte, noi nu vom muri imediat acum. Și motivul pentru care s-a întâmplat aceasta este pentru că în grădina Edenului Dumnezeu și-a anunțat planul său de mântuire, și anume că El, Dumnezeul cel nevinovat, avea să plătească prețul pentru păcatul primilor noștri părinți și a intervenit spunând: eu voi muri pentru tine în viitor. Dar această imagine, această veste bună, harul acesta pe care Dumnezeu l-a arătat omului, a fost exemplificat prin sistemul ceremonial al jertfelor chiar din grădina Edenului. Vă aduceți aminte, am citit aseară cum se numeau, într-una dintre serii, cum se numeau cei doi copii al lui Adam și Eva. Cain și Abel. Și ei, când veneau să se închine înaintea lui Dumnezeu, veneau să aducă jertfe. Citim versetul 21 de aici. Domnul Dumnezeu a făcut lui Adam și nevestei lui haine de piele și i-a îmbrăcat cu ele. Pentru ca ei să poată fi îmbrăcați, cineva a trebuit să fie jertfit. Și acele animale care au fost jertfite acolo în grădina Edenului arătau un viitor la jertfa supremă care avea să fie adusă pentru om, pentru salvarea lui. Și către cine arătau toate jertfele acestea? Către Domnul Iisus Hristos. Mergem în cartea 1 Petru, capitolul 1, citim de la versetul 18. Mesajul nostru: mai bun decât cel mai bun. Priviți ce spune cuvântul lui Dumnezeu aici. 1 Petru, capitolul 1, de la versetul 18. Căci știți că nu cu lucruri pieritoare, cu argint sau cu aur ați fost răscumpărați din felul de șart de viețuire pe care îl moșteniserăți de la părinții voștri. Versetul 19. Ci cu sângele scump al lui Hristos. Atenție! Mielul fără cusur și fără prihană. La cine arăta mielul acela care era jertfit din nou și din nou? Spre cine arăta? Spre Domnul Iisus Hristos. Haideți să citim Ioan capitolul 1, versetul 29 și versetul 32. Toate jertfele care erau aduse arătau în viitor la jertfa supremă, Domnul Iisus Hristos. Priviți ce spune Biblia. A doua zi, Ioan a văzut pe Iisus venind la el și i-a zis: iată mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Versetul 32. Ioan a făcut următoarea mărturisire: am văzut Duhul coborându-se din cer ca un porumbel și oprindu-se peste el. Haideți să citim mai departe. Eu nu-l cunoșteam, dar cel ce m-a trimis să botez cu apă mi-a zis: acela peste care vei vedea Duhul coborându-se și oprindu-se peste cel ce se botează cu Duhul Sfânt. Noi știm că acesta la care arăta Ioan era cine?
Domnul Iisus Hristos. El era mielul adevărat. Toate jertfele care erau aduse arătau spre Domnul Iisus Hristos. Chiar și mielul acela care fusese jertfit de Paști, la momentul ieșirii copiilor lui Israel din țara Egiptului, mielul acela jertfit arăta la Domnul Iisus Hristos. Mergem în 1 Corinteni, capitolul 5. Citim de la versetul numărul 7. 1 Corinteni, capitolul 5, versetul numărul 7. Priviți ce spune cuvântul Dumnezeu aici. Măturați aluatul cel vechi, ca să fiți o plămădeală nouă, cum și sunteți fără aluat, căci Hristos, Paștele nostru, a fost jertfit. Acum, vreau să mă asigur că nu vorbesc singur și dumneavoastră nu dormiți cu ochii deschiși. Mâna sus, toți cei care ați înțeles pe baza Bibliei că toate jertfele arătau la jertfa supremă, Domnul Iisus Hristos. Vă mulțumesc din toată inima mea. Acum, mesajul nostru, mai bun decât cel mai bun. Întrebare. Cum poate să fie ceva mai de preț decât jertfa? Sau mai bine zis, cum poate să fie ceva mai de preț înaintea lui Dumnezeu decât însă jertfa Domnului Iisus Hristos? Vom vedea că este ceva mai prețios decât jertfa Domnului Hristos. Acum, unii dintre dumneavoastră vă uitați tulburați, dar mă încred în Dumnezeu și știu că veți înțelege despre ce vorbim, pentru că nu vreau să tulbur pe nimeni, vreau să fac ceva foarte clar în această seară și sunt sigur că vom înțelege cu ajutorul Duhului Dumnezeu. Acum, jertfa Domnului Iisus Hristos de la cruce este evenimentul pentru care noi trebuie să-i mulțumim lui Dumnezeu în fiecare zi la cruce, în fiecare zi. Numai datorită jertfei sale există șansa ca fiecare dintre noi să fim mulțumiți, să fim mântuiți. Și de aceea trebuie să fim recunoscători. În rugăciunile noastre trebuie să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru aceasta. Pentru că, într-adevăr, la cruce, Domnul Iisus a plătit un preț pentru noi, pentru ca noi să avem posibilitatea să ne împăcăm împreună cu El. Dar cuvântul pe care noi l-am citit din nou și din nou ne spune așa: există ceva care este mai de preț înaintea lui Dumnezeu decât orice jertfă, ba chiar decât jertfa pe care a adus-o Domnul Iisus la cruce. Ce ar putea să fie? Mergem în 1 Samuel, capitolul 15, citim versetul 22 și versetul 23. Mai bun decât cel mai bun. Cum poate să fie ceva mai bun decât însă jertfa Domnului Iisus Hristos? Se poate. Ia ascultați ce spune Scriptura. Samuel a zis: îi plac Domnului mai mult arderile de tot și jertfele decât ascultarea de glasul Domnului. Versetul spune mai departe: ascultarea face mai mult decât jertfele. Acum, spre cine am spus noi că arătau toate jertfele? Ajutați-mă! Spre jertfa Domnului Iisus Hristos. Cu alte cuvinte, versetul acesta ne descoperă un lucru important. Dacă omul ar fi ascultat de porunca lui Dumnezeu, niciodată n-ar fi fost nevoie de jertfă. Microfonul acesta merge în continuare. Vreau să mă asigur că merge și dumneavoastră auziți tot ce spun. Din nou, e foarte important. Dacă omul ar fi ascultat de Dumnezeu, nu ar fi fost nevoie de jertfă. Pentru că ascultarea face mai mult decât jertfele. Iar motivul pentru care Domnul Iisus Hristos a trebuit să vină, să se întrupeze și să moară pentru păcatele noastre ca jertfă pe cruce, totul s-a datorat unui singur lucru. Ajutați-mă! Neascultarea.
Dar dacă omul ar fi ascultat de glasul lui Dumnezeu, n-ar fi fost nevoie de cruce. N-ar fi fost nevoie de jertfă. N-ar fi fost nevoie ca Domnul Iisus Hristos să se coboare din cer și să se întrupeze pentru mântuirea noastră a oamenilor. De ce? Pentru că ascultarea face mai mult decât jertfa. Acum, cu gândul acesta în minte, aș vrea să ne aducem aminte un lucru foarte important. Înainte ca omul să cadă în păcat și să fie nevoie de jertfa Domnului Iisus Hristos, pentru că vă aduc aminte pentru a nu știu câta oară și poate vă obosesc, dar este important. Nu era nevoie de jertfă, nu era nevoie ca niciun miel să fie sacrificat, care arăta spre adevăratul miel Domnului Iisus Hristos, dacă omul ar fi ascultat porunca lui Dumnezeu. Și înainte să fie Hristos pe cruce, El, mielul ca jertfă, înainte să experimentăm jertfa lui Hristos, a fost o poruncă pe care omul trebuia să o asculte. Mergem în Geneza, capitolul 2. Citim de la versetul numărul 16. Mesajul nostru: mai bun decât cel mai bun. Și am descoperit până acum că mai bun decât jertfa Domnului Hristos pe cruce, El care a zis despre sine că este bun, este ascultarea de glasul lui Dumnezeu. Este ascultarea de porunca lui Dumnezeu. Pentru că dacă omul ar fi ascultat de porunca lui Dumnezeu, niciodată nu ar fi fost nevoie de cruce. Niciodată. Mergem în Geneza, capitolul 2, versetul 16. Ia ascultați ce spune cuvântul lui Dumnezeu aici. Domnul Dumnezeu a dat omului sugestia aceasta. N-am citit bine? Hai să vedem. Domnul Dumnezeu a dat omului îndrumarea aceasta. Așa spune Biblia. Ce i-a dat Dumnezeu omului? O poruncă. Și porunca aceasta spunea: poți să mănânci cu plăcere din orice pom din grădină. Din nou atrag în atenția dumneavoastră un lucru foarte important. Înainte să fie nevoie de jertfă, înainte să fie nevoie de Hristos, înainte ca Iisus să vină pe cruce să moară, Dumnezeu a dat omului o poruncă. Și numai călcarea poruncii lui Dumnezeu a adus necesitatea de a avea un salvator, însuși adevăratul miel Hristos, care să vină să moară pentru păcatele oamenilor. Dar porunca lui Dumnezeu și legea lui Dumnezeu era din veșnicie. Haideți să ne uităm în Scriptură. Mergem în cuvântul lui Dumnezeu, în cartea Evrei, capitolul 1, citim de la versetul numărul 8. Evrei, capitolul 1, de la versetul numărul 8. Și vrem să arătăm că înainte să fie nevoie de Hristos și de jertfa Lui la cruce, întotdeauna în univers Dumnezeu a avut o lege, niște porunci care trebuiau să fie ascultate. Călcarea lor a adus necesitatea unui salvator. Priviți ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Evrei, capitolul 1, citim de la versetul 8. Pe când Fiului i-a zis: scaunul tău de domnie, Dumnezeule, este în veci de veci. Toiagul domniei tale este un toiag de dreptate. Acum, două lucruri pe care vreau să le reținem din acest verset. De când până când este scaunul lui Dumnezeu de domnie în ceruri? Din veșnicie în veșnicie. Și apoi, de pe scaunul acesta de domnie, aici este folosit, Cornilescu a folosit cuvântul toiagul. În original este cuvântul sceptrul tău de domnie, este un sceptru de dreptate. Știți dumneavoastră, împărații au în mână un sceptru, nu un toiag de păstor. Cuvântul folosit aici nu este toiag, este sceptrul cu care conduce Dumnezeu și Dumnezeu conduce universul acesta cu ce? Cu dreptate. Acum, de când până când este scaunul lui Dumnezeu de domnie în univers?
Din veșnicie în veșnicie. Mergem în cartea Psalmi. Psalmul 89, citim de aici versetul 14. Hai să vedem care este temelia scaunului Dumnezeu de domnie. Psalmul 89, versetul 14. Scriptura spune așa: dreptatea și judecata sunt temelia scaunului tău de domnie. Acum, dacă scaunul lui Dumnezeu de domnie este din veșnicie până în veșnicie, asta înseamnă că și temeliile scaunului Dumnezeu trebuie să fie cum? Veșnice. Adică dreptatea și judecata lui Dumnezeu, principiile după care El guvernează în ceruri, trebuie să fie la fel de veșnice ca și scaunul său de domnie. Mergem în Psalmul 97, versetul 1 și 2. Psalmul 97, versetul 1 și 2. Obiectivul nostru este să arătăm că înainte să fie nevoie de un salvator a fost o lege. Și numai călcarea acestei legi a dus la necesitatea venirii unui salvator. Priviți ce spune cuvântul Dumnezeu. Psalmul 97, citim versetul 1. Domnul împărățește să se veselească pământul și să se bucure ostroavele cele multe. Versetul 2. Norii și negura îl înconjoară, dreptatea și judecata sunt temelia scaunului său de domnie. Deci când Dumnezeu stă pe tronul său de domnie care este veșnic, principiile după care El guvernează toată creația sa, tot universul, sunt dreptatea și judecata, care sunt la fel de veșnice cum e El. Acum, dacă te duci la o judecătorie și trebuie să se facă dreptate într-un proces, după ce se ghidează judecătorul și avocații pentru a face dreptate într-un proces? După ce se ghidează? După lege. Cum numim noi această lege? Codul penal. Da? Există niște coduri după care noi ne reglementăm viața. Pentru cei care avem permis auto, dacă mergem pe drum, noi trebuie să ascultăm de codul rutier. Ei bine, sus în ceruri, Dumnezeu are un cod între ghilimele. Dumnezeu are o lege după care guvernează tot universul. Și legea aceasta este la fel de veșnică ca și dătătorul ei. Pentru că cine a dat această lege? Dumnezeu. Mergem în Psalmul 119, versetul 142. Câți continuați să vă rugați pentru mine până la momentul acesta? Vă mulțumesc din toată inima, să știți că este un mesaj foarte important. În seara aceasta ochii cuiva se vor deschide. Vă garantez lucrul acesta. Ia uitați ce spune cuvântul Dumnezeu. Dreptatea ta este o dreptate veșnică. Scaunul lui Dumnezeu e veșnic, dreptatea e temelia și legea ta este adevărul. Observați, dreptatea și legea lui Dumnezeu. Mergem în Scriptură, același Psalm 119, versetul 160. Dragii mei, vă recomand din toată inima să puneți cuvântul lui Dumnezeu în minte. Închideți programele acestea de televizor care nu fac nimic altceva decât să ne îmbată cu apă rece și puneți mâna pe Scriptură, puneți cuvântul lui Dumnezeu în minte. Veți descoperi că Dumnezeu ne va da putere să reținem adevărul la fel de ușor cum reținem lucruri pe care nu vrem să le punem în mintea noastră. Uitați-vă dumneavoastră. Psalmul 119, versetul 160. Temelia cuvântului tău este adevărul și toate legile tale cele drepte sunt cum? Veșnice. Dreptatea ta este veșnică, legile tale sunt veșnice, scaunul tău de domnie este veșnic. Psalmul 111, versetul 7 și versetul 8. Psalmul 111, versetul 7 și 8. Ia ascultați ce spune aici. Lucrările mâinilor lui sunt credincioșie și dreptate. Toate poruncile lui sunt adevărate. Versetul numărul 8 acum. Întărite pentru veșnicie, făcute cu credincioșie și neprihănire.
Recapitulăm ceea ce am învățat. Dumnezeu are în ceruri un scaun de domnie după care conduce tot universul. Scaunul acesta de domnie e veșnic. Temeliile scaunului de domnie sunt dreptatea și judecata lui Dumnezeu, care sunt la fel de veșnice ca și tronul său. După ce se conduce Dumnezeu pentru a conduce universul acesta în dreptate și în judecată? După niște porunci pe care trebuie să le asculte toate creaturile lui Dumnezeu, inclusiv îngerii care sunt în ceruri, trebuie să asculte de poruncile lui Dumnezeu. Eu încep un verset, dumneavoastră mă ajutați pentru că îl cunoașteți pe de rost. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, și acum ascultați, precum în cer, așa și pe pământ. Cu alte cuvinte, Dumnezeu are o voie în cer care trebuie ascultată. Hai să vedem care este această voie a lui Dumnezeu. Psalmul 103. Citim de la versetul numărul 19 la versetul 21. Psalmul 103 de la versetul 19 la versetul 21. Și vreau să vedeți în versetul acesta cum legea lui Dumnezeu, poruncile lui Dumnezeu, voia lui Dumnezeu e legată de scaunul lui Dumnezeu. Uitați ce spune Scriptura. Domnul și-a așezat scaunul de domnie în ceruri și domnia lui stăpânește peste tot. Versetul 20. Binecuvântați pe Domnul îngerii lui, care sunteți tari în putere, care împliniți poruncile lui și care ascultați de glasul cuvântului lui. Versetul 21. Binecuvântați pe Domnul oștirile lui, robii lui care faceți voia lui. Dumnezeu are o voie în ceruri, Dumnezeu are niște porunci în ceruri, Dumnezeu are un cuvânt în ceruri, după care El conduce tot universul acesta și inclusiv îngerii lui Dumnezeu trebuie să asculte. Iar îngerii lui Dumnezeu sunt cei care își găsesc plăcerea în a asculta de poruncile lui Dumnezeu. Prin ridicare de mână, vreau să mă încurajați pe mine, puteți ridica mâna și cei care sunt și ne urmăresc prin mijloace de comunicare, acolo unde vă găsiți. Mâna sus cei care ați înțeles că Dumnezeu are niște porunci sus în ceruri pe care chiar și îngerii trebuie să le asculte. Mâna sus. Vă mulțumesc foarte mult. Acum, dar noi am învățat aseară despre faptul că un înger a înșelat alți îngeri să nu mai asculte de Dumnezeu. Îngerii lui Dumnezeu credincioși. Hai să citim din nou versetul numărul, haideți să citim de la versetul numărul 20. Ia ascultați. Binecuvântați pe Domnul îngerii lui, care sunteți tari în putere, care împliniți poruncile lui și care ascultați de glasul cuvântului lui. Observați, îngerii lui care ascultați poruncile lui, oștirile lui, care împliniți voia lui. Aceștia sunt îngerii care au rămas lângă Dumnezeu. Dar cartea Apocalipsei ne vorbește despre o altă grupă de îngeri. Mergem în Apocalipsa 12:7. Ieri seară am învățat că războiul care a început în cer a fost cu privire la, cine mă ajută, la închinarea. Cine să primească închinarea? Dumnezeul creator sau creatura? În această seară vom învăța că bătălia s-a dat și cu privire la legea lui Dumnezeu. Lucifer a zis, nu vreau să mai aud de legea lui Dumnezeu. Ia ascultați dumneavoastră. Și în cer s-a făcut un război. Mihail și îngerii lui s-au luptat cu cine? Cu balaurul. Și balaurul cu îngerii lui s-au luptat și ei. Acum, care este caracteristica îngerilor care rămân lângă Dumnezeu? Ce fac ei? Ascultă, ajutați-mă, de voia lui Dumnezeu, adică de legea lui Dumnezeu, adică de poruncile lui Dumnezeu. Aceștia sunt îngerii care au rămas lângă Mihail.
dar îngerii care au trecut de partea balaurului, aceștia sunt cei care au zis, noi nu vrem să mai ascultăm. Noi vrem să ne închinăm cum vrem noi? Noi vrem ca să dăm închinare și altcuiva decât Dumnezeului Creator. Noi n-avem nevoie de legea lui Dumnezeu. Nu ne trebuie. Și în felul acesta s-a început război în cer. Acum, cine și aduce aminte din ceea ce noi am învățat aseară? Din ce categorie de îngeri făcea parte Lucifer? Vă spuneam, v-am dat mai multe categorii de îngeri în cerul, dar el era îngerul care stătea cel mai aproape de tronul lui Dumnezeu. Cum se numeau aceștia? Cine și aduce aminte? Heruvimii, mulțumesc. Am întinerit 10 ani în urma răspunsului dumneavoastră. Acum, heruvimii. Când veți citi în Sfânta Scriptură, veți descoperi un lucru important. Hai să citim. Mergem în cartea Exodului 25, versetul 8 și 9. Mesajul nostru mai bun decât cel mai bun. Atenție! 25 cu versetul 8 și 9. Să-mi facă un locaș sfânt și eu voi locui în mijlocul lor. Dumnezeu dă poruncă copiii lui Israel să facă un sanctuar pe pământ pentru ca Dumnezeu să vină să șadă în mijlocul lor. Dar când acest plan a fost dat de Dumnezeu, Moise nu trebuia să-l construiască cum credea el. Totul trebuia să fie făcut după un plan. Și planul el a dat Dumnezeu. Priviți ce spune versetul 9. Să faceți cortul și toate vasele lui după chipul pe care ți-l voi arăta. Cu alte cuvinte, sanctuarul acesta de pe pământ, cu tot ce era construit, era doar o umbră a realității din cer. Să vă ajut să înțelegeți. Mâna sus cei care v-ați folosit la școală vreodată la ora de geografie de un glob pământesc. V-ați folosit? Acum, globul acela pământesc pe care îl țineți în mână nu este realitatea planetei Pământ. Nu aceasta este dimensiunea planetei noastre. Dar este ceva în miniatură care ne ajută să înțelegem mai bine într-un nivel micro ceea ce este macro, adică ceea ce este cu adevărat pe pământul acesta, unde sunt continentele, unde sunt țările, fluviile, râurile, etc., capitalele, și ne ajută. La fel Dumnezeu a poruncit: vreau să-mi faceți un sanctuar pe pământul acesta, dar când îl veți face, să-l faceți după adevăratul care este unde? În cer. Mergem în Evrei, capitolul 8, versetul 1 și citim până la versetul numărul 3-4 chiar. Vreau să vă arăt că există un sanctuar în ceruri, un templu. Punctul cel mai însemnat al celor spuse este că avem un mare preot care s-a așezat la dreapta scaunului de domnie al măririi în ceruri. Versetul 2. Ca slujitor al locului preasfânt și al adevăratului cort, care a fost ridicat nu de un om, ci de Domnul. Observați, citim mai departe. Versetul spune: orice mare preot este pus să aducă lui Dumnezeu daruri și jertfe. De aceea era de trebuință ca și celălalt mare preot să aibă ceva de adus. Versetul 4. Dacă ar fi pe pământ, nici n-ar mai fi preot, fiindcă sunt cei ce aduc darurile după lege. Versetul 5. Atenție! Ei fac o slujbă, preoții aceștia care făceau o slujbă în sanctuar, care este chipul și umbra lucrurilor cerești. Atenție! După poruncile primite de Moise de la Dumnezeu, când avea să facă cortul, ia seama, i s-a zis, să faci totul după chipul care ți-a fost arătat pe munte. Deci când Dumnezeu a zis să faci un sanctuar pe pământ, trebuia să fie făcută după original, după modelul care este unde? În cer. Hai să citim Apocalipsa 11, versetul 19. Și acum vom vedea ceva în ceruri. 11 cu 19. Ia uitați ce spune Biblia. Și templul lui Dumnezeu care este în cer a fost deschis. Și s-a văzut chivotul legământului său. Stop! Ce se vede sus în ceruri?
Templu. Și acolo se vede ce? Chivotul. Dar ce era atât de special cu chivotul acesta? Ce era în chivotul lui Dumnezeu? Ce era în chivotul lui Dumnezeu pus? Legea lui Dumnezeu. Stop. Asta înseamnă că chivotul de pe pământ care a fost construit de Dumnezeu și care avea legea era o reflectare a faptului că Dumnezeu are sus în ceruri o lege. N-ați înțeles? Mă uit la dumneavoastră tulburați și mesajul din seara aceasta este atât de important încât nu vreau să plece nimeni de aici fără să înțeleagă. Dragii mei, când Dumnezeu a poruncit să fie făcut un chivot pe pământ, chivotul acesta de pe pământ, care avea în el legea lui Dumnezeu, era o reflectare a realității că sus în ceruri Dumnezeu are o lege. Hai să citim. Mergem în Exodul 25 și vrem să citim de la versetul numărul, haideți să citim de la versetul numărul 18. 18. Încerc să scot niște versete și să rămânem doar la miez. Când Dumnezeu a poruncit să facă acel chivot al legământului, unde se găsea legea, acum Dumnezeu poruncește așa: să faci 2 heruvim de aur, să-i faci de aur bătut la cele 2 capete ale capacului ispășirii. Să faci un heruvim la un capăt și un heruvim la celălalt capăt, să faceți heruvimii aceștia ieșind din capacul ispășirii la cele 2 capete ale lui. Versetul spune: heruvimii să fie cu aripile întinse pe deasupra, acoperind cu aripile lor capacul ispășirii, și cu fețele întoarse una spre alta, heruvimii să aibă fața întoarsă spre capacul ispășirii. Citim versetul 21. Să pui capacul ispășirii pe chivot și în chivot să pui mărturia pe care ți-o voi da. Versetul 22. Acolo mă voi întâlni cu tine. Și de la înălțimea capacului ispășirii, dintre cei 2 heruvimi așezați pe chivotul mărturiei, îți voi da toate poruncile mele pentru copiii lui Israel. Acum, ce spunea de fapt Dumnezeu prin aceasta? Am să mă folosesc de acest scaun ca să vedeți. Nu uitați, ce era construit pe pământ era după adevăratul chip de unde? Din cer. Acum, Dumnezeu spune: vreau să faceți o cutie. Cutia aceasta trebuia să fie făcută din lemn de salcâm, poleită cu aur pe dinăuntru și pe din afară. Dumnezeu spune: în ea vreau să pui legea mea. După ce pui legea mea, vreau ca să pui un capac al ispășirii peste lege. Și acolo, în capacul acesta ispășirii, să fie 2 heruvimi cu aripile întinse. Unul dintre ei îl reprezenta pe Lucifer. Aduceți-vă aminte, Lucifer era un heruvim cu aripile întinse. Și acești heruvimi trebuiau să stea unul cu fața către celălalt, dar privirea lor trebuia să fie îndreptată unde? Nu la ei. Unde? În jos. În jos unde? Ce era în jos? Legea lui Dumnezeu. Pentru că toți îngerii din ceruri trebuie să asculte de legea și de poruncile lui Dumnezeu. Și Dumnezeu spune: între cei 2 heruvimi, acolo la capacul ispășirii, eu însumi, acolo era șechina, slava lui Dumnezeu, însăși prezența vizibilă a lui Dumnezeu spune: de acolo îți voi da toate poruncile pentru copiii lui Israel. De aici voi conduce poporul acesta la fel cum conduc întregul univers sus în ceruri. Dar aici ședea Dumnezeu între cei 2 heruvimi și temelia scaunului de domnie a lui Dumnezeu sub capacul ispășirii era ce? Ajutați-mă! Legea! Legea lui Dumnezeu! Dar acest heruvim ocrotitor, împreună cu îngerii lui, el a spus: eu nu mai vreau să primesc cu respect legea lui Dumnezeu. Ajunge! Nu vreau! Și spune Sfânta Scriptură, a îndrăznit să se ridice împotriva lui Dumnezeu. Nu doar împotriva închinării adevărate, împotriva poruncilor lui Dumnezeu. Mergem în Ezechiel, capitolul 28. Ezechiel, capitolul 28.
Citim de la versetul 14. Dragii mei, Dumnezeu are o lege în ceruri, la fel cum o are și pe pământ. Și legea aceasta era prezentă în cer înainte să fie nevoie de un salvator la cruce. Priviți ce spune cuvântul. Ezechiel 28 cu versetul 14. Erai un heruvim ocrotitor, cu aripile întinse, te pusesem pe muntele cel sfânt al lui Dumnezeu și umblai prin mijlocul pietrelor scânteietoare. Ai fost fără prihană în căile tale din ziua când ai fost făcut până în ziua când s-a găsit, ce spune Scriptura? Nelegiuirea. Cuvântul nelegiuire este un cuvânt compus. Nelegiuire. Fără lege, el a zis, nu mai trebuie. Și ce a făcut? S-a răzvrătit împotriva lui Dumnezeu. Și el și îngerii pe care i-a înșelați. Mergem în Scriptură. 2 Petru, capitolul 2 cu 4. 2 Petru, capitolul 2 cu versetul 4. Ia ascultați ce spune Scriptura aici. Căci dacă n-a cruțat Dumnezeu pe îngerii care au păcătuit. Cum adică au păcătuit? N-au vrut să mai asculte de porunca lui Dumnezeu. Acum, le punem pe toate la oaltă și acum facem un buchet frumos ca să subliniem lucrurile cele mai importante pentru viața noastră. Dragii mei, în această seară vom pune încă o temelie pentru ce urmează să studiem în seriile următoare cu privire la ce stă să vină peste lumea întreagă, începând din Statele Unite ale Americii și în întreaga lume. Dar dacă nu înțelegem aceste detalii din Cuvântul lui Dumnezeu, profețiile din Daniel și din Apocalipsa nu vor avea sens pentru noi. Veți vedea de ce spun acest lucru. De aceea mi-au timp să mergem la pas să înțelegem aceste lucruri. Prin ridicare de mână vreau să mă asigur din nou că dumneavoastră ați înțeles că temelia guvernării scaunului Dumnezeu de domnie în ceruri este legea sa, poruncile sale, după care conduce tot universul. E clar pentru noi toți lucrul acesta? Acum, spuneți-mi și mie ce a dorit Lucifer în ceruri. Într-un cuvânt. Închinarea care aparține cui? Dumnezeului Creator. Acum, știați dumneavoastră, în ceruri există ceva care trebuie să arate că în legea sa, ceva care arată în legea lui Dumnezeu că închinarea trebuie dată doar Dumnezeului Creator. Hai să citim. Mergem în Scriptură, în cartea Apocalipsei, capitolul 4. Nu uitați, când vedeți tronul lui Dumnezeu, acolo sunt și poruncile lui Dumnezeu. Apocalipsa 4, citim de la versetul 9 la versetul 11. 9 până la versetul 11. Când aceste 4 făpturi vii aduceau slavă, cinste și mulțumiri celui ce ședea pe scaunul de domnie și care este viu în vecii vecilor, cei 24 de bătrâni cădeau înaintea celui ce ședea pe scaunul de domnie și se închinau celui ce este viu în vecii vecilor și își aruncau cununile înaintea scaunului de domnie și ziceau: vrednic ești, Doamne, și Dumnezeul nostru, să primești slava, cinstea, puterea, căci Tu ai făcut toate lucrurile și prin voia Ta stau în ființă și au fost. De ce se închină tot universul înaintea lui Dumnezeu? Pentru că toți recunosc că este Creatorul. Și ei se aruncă în fața scaunului de domnie, acolo de unde Dumnezeu conduce tot universul cu poruncile sale, și ei recunosc că singurul care trebuie să primească închinarea e Dumnezeul Creator. Eu nu ajung decât la o concluzie logică. În ceruri trebuie să fie o poruncă clară care spune că închinarea trebuie dată doar Dumnezeului Creator. Și tot universul înțelege aceasta. Lucifer a zis: eu vreau închinarea care aparține lui Dumnezeu. Nu mai îmi spuneți de legea lui Dumnezeu. Nu vreau să ascult de voia lui Dumnezeu. Nu vreau să ascult de poruncile lui Dumnezeu. Lăsați-mă cu acestea. Eu vreau altceva. Și Dumnezeu a zis: dacă vrei altceva, afară din cer. Acum, am adus ceva în această seară pentru a vă ajuta să înțelegem un lucru foarte important. Și
am adus înaintea dumneavoastră, sper să se înțeleagă ceea ce este scris aici mare. Ce este scris aici mare? Păcatul. Păcatul care este de fapt o neascultare a poruncii lui Dumnezeu. Iată, avem aici păcatul. Da? Acum, înainte de păcat, înainte de căderea omului în păcat, vreau să recapitulăm niște lucruri care știm foarte clar că erau prezente deja înainte de căderea omului păcat. 1. Știm că avem un Dumnezeu care este cum? Creator. Și noi am învățat că acesta care este Dumnezeul Creator nu este nimeni altul decât cine am învățat? Domnul Iisus Hristos. La început era cuvântul și cuvântul era cu Dumnezeu și cuvântul era Dumnezeu și nimic din ce a fost făcut n-a fost făcut fără El. Acum, noi înțelegem în același timp, pe baza a ceea ce am învățat în Biblie, că Dumnezeu are o lege în ceruri. Sunteți de acord cu mine? Dumnezeu are o lege, Dumnezeu are niște porunci care trebuie să fie ascultate în ceruri. Și legea aceasta era în ceruri înainte să cadă omul în păcat pe pământ. Mai mult decât atât, noi am văzut că această lege ne cheamă să ne închinăm la Dumnezeul Creator. Trebuie să fie clar în cerul lucrul acesta. O poruncă care declară închinarea doar la Dumnezeul Creator. Și am văzut că marea luptă s-a dat cu privire la ce? La închinare. Și unde a început această mare luptă, am învățat noi prima dată? Sus în ceruri. Acum, pentru că Dumnezeu știa că diavolul s-a răsculat împotriva lui Dumnezeu și a vrut închinarea care îi aparține Dumnezeului Creator și a înșelat în ceruri mințindu-i pe îngeri, înșelându-i cu coada că legea lui Dumnezeu nu mai este valabilă, că poruncile lui Dumnezeu nu sunt importante, că și altcineva poate să primească închinarea, în dorința lui Dumnezeu de a-l proteja pe om de înșelăciunea diavolului, Dumnezeu a dat un dar omului. Se numește sabatul, memorialul creațiunii. Fiți foarte atenți. Mergem în Geneza, capitolul 2, de la versetul 1 la versetul 3. Și vreau să știți, aceste lucruri au fost date de Dumnezeu înainte ca omul să cadă în păcat. Hai să citim. Geneza, capitolul 2, de la versetul 1 la versetul 3. Citim din cuvântul lui Dumnezeu. Ia ascultați ce spune Scriptura. Astfel au fost sfârșite cerurile și pământul și toată oștirea lor. Versetul 2. În ziua 7-a, Dumnezeu și-a sfârșit lucrarea pe care o făcuse și în ziua 7-a s-a odihnit de toată lucrarea Lui pe care o făcuse. Versetul 3. Dumnezeu a binecuvântat ziua 7-a și a sfințit-o, pentru că în ziua aceasta s-a odihnit de toată lucrarea pe care o zidise și o făcuse. Dumnezeu a binecuvântat ziua aceasta cu un scop. Hai să vedem pentru cine a fost dată ziua aceasta. Mergem în Marcu, capitolul 2, versetul 27 și 28. Pentru că oamenii spun, nu, ziua aceasta a fost dată pentru evrei. Evreii trebuie să o păzească. Dragii mei, e adevărat dacă și Avram și Adam a fost evreu. Eu nu găsesc scris în Biblie că Adam a fost evreu. Adam a fost om. Mergem în Marcu 2, versetul 27 și 28. Apoi le-a zis, sabatul a fost făcut pentru om, iar nu omul pentru sabat. Uitați-vă cu atenție. Dumnezeu a dat sabatul pentru om. Cu ce scop? Ca să-i aducă aminte că singurul care trebuie să primească închinare, ajutați-mi noastră, este Creatorul. Mergem în Exodul, capitolul 20. Citim de la versetul numărul 8. Mesajul nostru, mai bun decât cel mai bun. Și am văzut că mai bun decât jertfa Domnului Iisus Hristos este ascultarea de legea sa. Dacă omul ar fi ascultat de legea lui Dumnezeu, nu ar fi fost nevoie de jertfa lui Iisus. Știți ce spune cuvântul? Exodul 20, citim de la versetul numărul 8.
adu-ți aminte de ziua de odihnă ca să o sfințești. Când zici adu-ți aminte, te gândești în viitor sau în trecut? Unde? În trecut. Adu-ți aminte de armată. Unde ne gândim? Mai nou s-ar putea să ne gândim și acum în prezent. Dar ne gândim în mod special în trecut. Adu-ți aminte de ziua de odihnă să sfințești, să lucrezi 6 zile și să-ți faci lucrul tău. Versetul mai departe spune: dar ziua 7-a este ziua de odihnă închinată Domnului Dumnezeului tău. Să nu faci nicio lucrare în ea, nici tu, nici fiul tău, nici fiica ta, nici robul tău, nici roaba ta, nici vita ta, nici străinul care este în casa ta. De ce? Căci în 6 zile a făcut Domnul cerurile, pământul și marea și tot ce este în ele, iar în ziua 7-a s-a odihnit. De aceea a binecuvântat Domnul ziua de odihnă și a sfințit-o. Scopul acestei zile a fost dată de Dumnezeu pentru om, ca să-i amintească că Dumnezeul este Creator. Pentru a-l proteja pe om. Nu uitați, marea luptă a început în cer, înainte ca omul să cadă în păcat. Pentru că înainte să mănânce Eva din pom, șarpele era acolo. Dumnezeu știa lucrul acesta, că Satana va încerca ca să-l protejeze pe om de închinarea falsă. Dumnezeu spunea: am să-ți dau ceva, să-ți reamintească cine este Dumnezeu Creator. Acum fiți foarte atenți. În urma păcatului, acum sunt necesare alte lucruri. Mai bun decât cel mai bun. În urma păcatului am învățat, ascultarea face mai mult decât jertfa. Dar din cauza neascultării avem nevoie acum de jertfă. Jertfa Domnului Iisus Hristos pe cruce. Întrebare: dacă omul nu păcătuia și asculta, mai era nevoie de cruce? Da sau nu? Nu. 2. Dacă omul nu păcătuia și asculta de legea lui Dumnezeu, mai avea nevoie omul de harul lui Dumnezeu sau de darul lui Dumnezeu sau de cadoul lui Dumnezeu sau de favoarea nemeritată a lui Dumnezeu? Mai avea nevoie omul de harul lui Dumnezeu? Da sau nu? Nu! Nu! Acest har al lui Dumnezeu a fost necesar ca urmare a unui singur ingredient: păcatul. Merg mai departe. Ce ziceți dumneavoastră? Mai am avea noi astăzi Biblie. Dacă omul ar fi ascultat de glasul lui Dumnezeu, mai aveam Biblie în mână astăzi care să prezinte istoria păcatului? Da sau nu? Nu! Dacă omul era ascultător de Dumnezeu, mai era nevoie să se predice Evanghelia? Vestea cea bună, că există un Dumnezeu care ne poate salva. Nu! Mai era nevoie să facem evangelizare la Zalău. Nu! Mai era nevoie să chemăm pe oameni la pocăință. Nu! Mai era nevoie ca Hristos să mijlocească între om și Dumnezeu pentru păcatele noastre. Nu! Mai era nevoie de botez. Nu! Mai era nevoie de Sfânta Cină. Nu! Toate aceste lucruri au venit în urma la ce? Păcatul. Dar dacă n-ar fi fost păcatul, ar fi fost nevoie de legea lui Dumnezeu. Ar fi fost nevoie de Dumnezeu să ne amintească că El este Dumnezeul Creator. Am fi ne-adus aminte că există o lege a lui Dumnezeu în ceruri. Da, mai mult decât atât, știm noi că marea luptă a început cu privire la închinare. Și acum întrebare pentru noastră: când a fost dat sabatul, memorialul creațiunii? Înainte de căderea omului în păcat sau după căderea omului în păcat? Înainte. Dumnezeu a văzut că e nevoie de această zi, ascultați-mă, înainte să fie nevoie de un salvator. Mă uit la dumneavoastră și vă uitați un pic la mine ciudat. Dar eu mă gândesc că dumneavoastră ați înțeles despre ce vorbim noi în seara aceasta. Dumneavoastră ați înțeles?
Dragii mei, dacă omul n-ar fi păcătuit, n-aveam nevoie de cruce, n-aveam nevoie de harul lui Dumnezeu, nu aveam Biblie în mână astăzi, nu mai se predica Evanghelia, nu mai participam la evangelizare, nu mai erau chemați oameni la pocăință, Iisus nu mai mijlocea, nu mai era nevoie de botez, nu mai era nevoie de cină. Toate lucrurile acestea au venit în urma păcatului. Păcatul! Dar Dumnezeu ne spune, există ceva mai bun decât jertfa. Mai bun decât jertfa. Dumnezeu spune, vreau ceva mai mult decât jertfa. Ascultarea face mai mult decât jertfa. Ascultarea de ce? Ajutați-mă dumneavoastră. De poruncile lui Dumnezeu. Acum gândiți împreună cu mine. Nu există nicio biserică pe pământul acesta care să urască legea lui Dumnezeu. La nivel verbal noi spunem, nu, legea lui Dumnezeu e bună. Pentru că legea lui Dumnezeu este o transcriere a caracterului lui Dumnezeu și principiile legii lui Dumnezeu într-un singur cuvânt sunt dragoste. Am învățat noi într-o seară. Dragostea față de Dumnezeu și dragostea față de aproapele. Acum, nimeni nu ne va spune vreodată că nu trebuie să mai ascultăm de porunca care ne zice cinstește pe tatăl tău și pe mama ta. Porunca asta a fost pironită la cruce. Gata, nu mai avem nevoie să ascultăm de ea. Nimeni nu poate spune lucrul acesta. Nimeni nu poate păși în fața la Casa de Cultură și să spună de astăzi înainte putem să furăm, să mințim, să curvim, să dăm în cap, să luăm ce nu este al nostru. Faci pușcărie, te leagă pentru așa ceva. Sunteți de acord cu mine? Acum, majoritatea oamenilor însă care mărturisesc că se închină lui Dumnezeu au o problemă cu porunca asta. Porunca care ne spune să ne aducem aminte de ziua de odihnă. O poruncă pe care Dumnezeu a dat-o înainte să fie nevoie de un salvator. Stați puțin. Păi lumea susține că Iisus a venit exact să o desfințeze pe aceasta. Acum gândiți-vă cu mine. Care a fost problema lui Lucifer în ceruri? Închinarea. A vrut să primească închinarea care aparține cui? Dumnezeului Creator. Și sus în ceruri era o poruncă care arată că închinarea trebuie dată Dumnezeului Creator. Acum spuneți-mi și mie. Vreți să-mi spuneți dumneavoastră că Iisus a venit să moară? Cel care s-a luptat cu Lucifer în ceruri și l-a aruncat din cer, a murit la cruce să desfințeze exact porunca care în principiu a fost atacată în ceruri. Care poruncă a fost atacată în ceruri de diavol? Cea care zicea că închinarea trebuie dată doar la Dumnezeul Creator. Porunca a patra din legea lui Dumnezeu de pe pământ ne spune închinarea trebuie dată Dumnezeului Creator. Dacă Iisus a murit să o desfințeze pe asta, înseamnă Iisus a murit să dea dreptate diavolului. Dar Iisus nu pentru asta a murit. Pentru că dacă legea lui Dumnezeu nu era călcată, am văzut noi n-aveam nevoie de un mântuitor. Harul lui Dumnezeu a intrat în acțiune numai ca urmare a neascultării. Cum să spui astăzi că nu mai suntem sub legea lui Dumnezeu, suntem sub har? Cum poate să existe har fără lege? Harul este necesar numai ca urmare a neascultării. Acum, prin ridicare de mână, vreau să încheiem în această seară și îmi cer iertare că aceste materiale ajutătoare au mai căzut. Acum vreau să fiți atenți. Închei în această seară cu un lucru important și de aici vom relua în ocazia de mâine. Prin ridicare de mână vreau să mă asigurați că până acum suntem la pas. 1. Câți ați înțeles că sus în ceruri bătălia s-a dat cu privire la închinare? Mâna sus. 2. Câți ați înțeles pe baza Bibliei că Dumnezeu are niște legi și niște porunci în ceruri și diavolul a zis, nu vreau să mai ascult de ele? 3. Câți ați înțeles că diavolul a urât porunca care zice că închinarea trebuie dată la Dumnezeul Creator? Acum, același lucru se va întâmpla la sfârșit.
Bătălia finală nu este decât o prelungire a bătăliei care a început în cer. Statele Unite ale Americii vom vedea, puterile Europei nu vor fi decât niște agenți în mâna vrășmașului din ceruri, care le va folosi ca unelte într-un război care a început de mult, încă de la bun început. Hai să ne uităm. Mergem în Apocalipsa 14, versetul 6 și 7. 14, versetul 6 și 7. Mesajul nostru din această seară: mai bun decât cel mai bun. Și imediat vom termina. Ia ascultați ce spune Dumnezeu aici. Și am văzut un alt înger care zbura prin mijlocul cerului cu o evanghelie veșnică, pentru ca să o vestească locuitorilor pământului, oricărui neam, oricărei seminții, oricărei limbi și oricărui norod. Versetul 7. El zicea cu glas tare: temeți-vă de Dumnezeu și dați-i slavă, căci a venit ceasul judecății Lui. Și acum ascultați, vreau să fiți atenți la aceste cuvinte. Și închinați-vă celui ce a făcut cerul, pământul, marea și izvoarele apelor. Adică închinați-vă la cine? La Dumnezeul Creator. Mulțumesc. Din grupul acesta noi trebuie să facem parte. Și Dumnezeu strigă cu glas tare și în zalău: oameni buni, pregătiți-vă de ultimul mare conflict. Dragii mei, ultimul mare conflict nu este între Iran și Israel, nu este între Statele Unite ale Americii și Rusia, nu este între NATO și Rusia. Ultimul mare conflict va fi cu privire la închinare. Toate aceste elemente care se întâmplă în lume nu sunt decât niște semnale care ne arată că ne apropiem de acest război final, care este foarte aproape. Priviți ce spune acum versetul numărul 9. Deci avem grupul care se închină la Dumnezeul Creator, exact ca în ceruri. Versetul numărul 9. Apoi a urmat un alt înger, al treilea, și a zis cu glas tare: dacă se închină cineva fiarei și icoanei ei și primește semnul ei pe frunte sau pe mână. Stop! Avem o putere numită fiara care cere închinare. O să analizăm și o să descoperim cine este fiara aceasta. Una știm sigur. Fiara aceasta nu vrea nimic altceva decât să primească ceea ce este de drept numai lui Dumnezeu. Deci cine stă în spatele fiarei? Ajutați-mă. Cine este în spatele fiarei? Diavolul. Hai să citim. Mergem în Apocalipsa 13, versetul numărul 4. 13 cu 4. Cine se închină fiarei, se închină diavolului. 13 cu versetul 4. Și au început să se închine balaurului, pentru că dăduse puterea lui fiarei. Și au început să se închine fiarei, zicând: cine se poate asemăna cu fiara și cine se poate lupta cu ea? Observați dumneavoastră, cine se închină fiarei, se închină de fapt cui, spune Scriptura? Diavolul. Acum vă întreb pe dumneavoastră. Gândiți împreună cu mine. Închinarea la sfârșit sunt două posibilități. Ori la Dumnezeul Creator, ori închinarea la diavol. Ce fel de închinare a vrut Satana la început? Închinarea care îi aparținea doar cui? Creatorului. Deci la sfârșit avem o închinare falsă promovată în lume, dragii mei, și în urma la închinarea aceasta falsă, să știți, oamenii vor fi puși în fața unei alegeri. Ori viața, ori închinarea falsă. O să vedem. Dar din aceste două grupe, fiecare om de pe planeta Pământ va face parte. Ori ne închinăm la Dumnezeul adevărat, ori ne închinăm fiarei. Și cui se închină fiarei? Se închină de fapt balaurului. Balaurul, fiara fac echipă împreună. Fiara nu este nimic decât un agent al celui rău care continuă ceea ce s-a întâmplat, ceea ce a dorit el sus în ceruri. Acum, care este scăparea noastră? Priviți ce spune Biblia în Apocalipsa 14 cu 12. Fiți atenți ce spune Dumnezeu aici. 14 cu 12. Acum Dumnezeu ne spune din ce grup trebuie să facem noi parte. Aici este răbdarea sfinților, care păzesc poruncile lui Dumnezeu și credința lui Isus. Uitați-vă cu atenție. Credința lui Isus nu dă la o parte poruncile lui Dumnezeu.
De ce? Pentru că niciodată n-am fi avut nevoie de Iisus dacă legea lui Dumnezeu nu era călcată. Ele merg împreună. Iar o caracteristică a copiilor lui Dumnezeu la sfârșit, ei păzesc poruncile lui Dumnezeu. Fiara și diavolul urăște poruncile. Pentru că le-a urât încă de unde? De sus din ceruri. Acum, ce poruncă în mod concret a urât diavolul sus în ceruri? În principiu. Care e porunca care l-a deranjat cel mai mult? Că închinarea trebuie dată doar la Creator. Acum, spuneți-mi și mie, dintre cele 10 porunci, care este singura poruncă care amintește lumii întregi că există un Dumnezeu Creator la care trebuie să ne închinăm? Hai să citim din nou versetul 7. 14:7. Ăștia păzesc poruncile lui Dumnezeu și se închină la Dumnezeul Creator. Întrebare. El zicea cu glas tare: temeți-vă de Dumnezeu și dați-i slavă, căci a venit ceasul judecății Lui, și închinați-vă Celui ce a făcut cerul și pământul, marea și izvoarele apelor. Dintre cele 10 porunci, care poruncă folosește exact aceste cuvinte, atrăgându-ne atenția că trebuie să ne închinăm la Dumnezeul Creator? Porunca a 4. Exodul 20, de la versetul 8. Exodul 20, de la versetul 8, și vom încheia. Adu-ți aminte de ziua de odihnă ca să o sfințești. Să lucrezi 6 zile și să-ți faci lucrul tău. Dar ziua 7 este ziua de odihnă închinată Domnului Dumnezeului tău, să nu faci nicio lucrare în ea. Nici tu, nici fiul tău, nici fiica ta, nici robul tău, nici roaba ta, nici vita ta, nici străinul care este în casa ta. Versetul 11. Căci în 6 zile a făcut Domnul cerurile, pământul, marea și tot ce este în ele. Iar în ziua 7 s-a odihnit. De aceea a binecuvântat Domnul ziua de odihnă și a sfințit. Scumpi oaspeți, prieteni, începând de mâine seară, am să vă arăt de ce lumea întreagă astăzi păzește o zi de închinare pe care Dumnezeu n-a dat-o niciodată. Pentru că această putere numită fiara a îndrăznit să se atingă de legea lui Dumnezeu și să o schimbe, exact cum diavolul a îndrăznit sus în ceruri să spună că nu mai e nevoie de legea lui Dumnezeu și în mod special de porunca aia care ne amintește că Dumnezeu e Creator. Vă aștept în ocaziile următoare să identificăm puterile care conduc lumea noastră astăzi. Câți ați înțeles în această seară despre ce noi am vorbit? Câți ați înțeles că niciodată nu ar fi fost nevoie de jertfa Domnului Iisus Hristos, de harul lui Dumnezeu, de Biblie, de Evanghelie, de evangelizare, de pocăință, de toate acestea, dacă omul ar fi ascultat? Dacă omul ar fi ascultat, n-am fi avut nevoie de aceste lucruri. Dar dacă omul n-ar fi căzut niciodată în păcat, era o lege. Era o lege care spunea că singurul care merită închinarea este Dumnezeul Creator. Dumnezeu avea o lege sus în ceruri. Și Biblia ne spune: facă-se voia ta, precum în cer, așa și pe pământ. Dumnezeu să ne ajute pe fiecare dintre noi în această seară să nu uităm niciodată. Ascultarea face mai mult decât jertfa. Și motivul pentru care Hristos a trebuit să vină să moară, să fie scuipat, să fie batjocorit, să fie străpuns, să fie înjurat, a fost datorită unui singur lucru: neascultarea noastră. Și pentru că noi nu am ascultat, El a trebuit să vină să plătească prețul pentru călcarea legii lui Dumnezeu. Dacă putea ca această lege să fie desfințată, El n-ar mai fi venit să moară. Dar nu se putea. Pentru că a desfința legea lui Dumnezeu înseamnă să-L dai de pe Dumnezeu de pe tronul Lui. Dumnezeu nu poate face lucrul acesta. Mă rog în această seară ca Dumnezeu să ne ajute pe fiecare dintre noi să-L alegem pe El și la sfârșit să stăm de partea închinării adevărate. Vă invit să ne rugăm la sfârșit. Dumneavoastră puteți rămâne în picioare, eu mă voi pleca pe genunchi. Tatăl nostru care tronezi în ceruri, în numele Domnului Hristos venim la picioarele Tale în această seară, Doamne, să-ți mulțumim că Tu ai fost cu noi.
Doamne, cuvântul Tău este atât de clar și nici Tu nu înțelegi de ce oamenilor este atât de greu să înțeleagă. Doamne, la fel cum s-a întâmplat în ceruri, și astăzi legea Ta este urâtă. Și nu orice poruncă din legea Ta, ci exact acea poruncă care ne amintește cine este vrednic de închinare adevărată, doar Dumnezeul Creator. Ce l-a deranjat pe Lucifer în ceruri, deranjează lumea întreagă astăzi. Și oamenii cred că sunt pe drumul cel bun. Doamne Dumnezeule, îți mulțumim pentru jertfa Ta. Îți mulțumim pentru harul Tău. Îți mulțumim, Doamne, pentru Sfânta Scriptură, pentru cuvântul Evangheliei. Îți mulțumim, Doamne, pentru chemarea la pocăință. Îți mulțumim, Doamne, pentru că Tu mijlocești pentru noi. Îți mulțumim, Doamne, pentru tot ce faci pentru salvarea noastră, din cauza neascultării noastre, Doamne. O, Tată bun, ajută-ne să fim ascultători prin puterea Ta. Ajută-ne, Doamne, să Te alegem pe Tine. Binecuvintează pe cei care sunt prezenți în locul acesta, binecuvintează și pe cei care n-au putut din anumite motive să fie alături de noi. Dă-ne Tu binecuvântarea și pacea Ta, Doamne. În numele Domnului Hristos Te-am rugat și îți mulțumim. Amin.